eram în dormitor, mă uitam la televizor și dintr-o dată s-a auzit o bubuitură, așa cum ar cădea niște, un geam pe jos. M-am dus să mă uit și alerga un băiat acolo. Și se pare că... Nu, nu-i cunosc. N-ați văzut niciodată copiii la geam, la balcon, acolo? Nu, nu. Eu nu prea stau să mă uit ce fac vecinii la muncă, acasă și atât. Mare lucru n-am văzut. Am auzit doar o bubuietură și în momentul în care m-am uitat încolo, era gagicuța căzută jos. Atunci m-am ridicat și am plecat și am văzut ce se întâmplă. Când am ajuns în dreptul balconului, fratele ei era sus și atunci s-a uitat peste balcon și a coborât și el repede jos. Și am întrebat ce s-a întâmplat. O alunecat, o căzut, ce s-a întâmplat? O zis că nu, că s-a aruncat ea singură, că vrea să se sinucidă. Deci atât am zis fratele ei. Am înțeles, o cunoașteți? Nu o cunosc, deși am înțeles că stă de multă vreme aici, că e în chirie, stau în chirie. Dar așa, personal, nu o cunosc, numai din vedere, atât. Am înțeles, cam câți ani are? Am înțeles că 22. 22 de ani am înțeles că are. Am înțeles și pe afară, pe aici, ați văzut-o nu, până nu, acum? Nu, nu, nu. Nu, am înțeles că era o fată foarte de treabă, lucra, făcea și... ceva școală de asistente, pare mi se, dar din câte am înțeles, zicea că s-a certat cu fratele, cu prietenul ei și de-aia, ăsta ar fi unul dintre motivele care îl știu eu, că s-ar fi aruncată. Apoi, nu știu. Am înțeles și fratele ei ce v-a spus legat de starea ei de sănătate. L-am întrebat după ce a venit la salvare, a zis că mișcă și că trăiește. Atât.